În mai puțin de o săptămână se încheie vacanța elevilor, iar aceștia vor reveni în sălile de clasă. Decizia a fost luată astăzi de Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, după ce a fost analizată situația epidemiologică din întreaga țară. Semestrul 2 va începe din 11 ianuarie, atunci când grădinițele, școlile, liceele și universitățile își vor redeschide ușile. De asemenea, autoritățile îi îndeamnă pe toți cei implicați în procesul de studii să respecte cu strictețe măsurile de prevenire a răspândirii virusului pentru a evita îmbolnăvirile. În Moldova sunt aproape 1250 de școli, dintre care peste 800 au optat pentru prezența 100% a elevilor în sălile de clasă.